Salutare tuturor, aici este Bobo Spider și bine ați revenit la... Doamne ajută! Ok, bine ați revenit la Assassin's Creed 2. Ultima când ne-am întâlnit am intrat deja în pielea personajului așa de asasin, să zic așa. Bine, n-am intrat încă de-a binelea pentru că încă mai trebuie să trece peste momentul tragic din jocul ăsta. Bine, unul dintre momentele tragice. Și... după asta, să vedem care este treaba, așa că noi acum mergem să vedem cum ne ajută domnul Uberto, sau nu ne ajută domnul Uberto, să scăpăm de treaba aia cu acuzațiile legate taxului Ezio și tot așa. Ia să vedem! Aha! Atentu! Ok, whatever. Atend Achital. Păi și unde ar trebui să stau? Oh, e încolo. Tot mă mir cum de nu atrag atenția, am plecat așa. Giovanni Auditore, you and your accomplices, oh my God, stand accused of the crime of treason. Have you any evidence to counter this charge? Yes, the documents that were delivered to you last night. Oh, da, știu că de Borgia. I know nothing of these documents. Ah. He's lying. Traitor. Traitor. In the absence of any compelling evidence to the contrary, shit. I am bound to pronounce you guilty. You and your collaborators are hereby sentenced to death. You are a traitor, Roberto, and one of them. You may take our lives this day, but we will have yours in return. I swear, we will. Huh? Father! There! Grab the boy! He's one of them! Oh, I'll God! I'll kill you for what you've done! Guards! Arrest him! Oh, vai, stai că ești de ăla cu armură mare! Oh, shit! Abatetel! Better run, boy! And fast! Okay, shit! Bye, fuck boys! Woo! Ok, am ratat drumul. Close enough. Încercat. Ah, că cam așa. Trebuia să meargă tot așa de prost. Shit! Dacă aici s-ar putea să arunce mai repede după mine. Eram sigur! Dacă mă întorc de unde am plecat. N-am și un drum mai bun de mers. Așa. Ba, băieți! Aia a fost. Mamă, dar mă văd în tufa aia, sau mi se pare mie? Da, mă văd. Oh, God, sunt notorious acum. Oh, stai, ceva se întâmplă? Memory synced, seconds one completed. Unul din 16 parcă. Mi se pare că sunt 16 ăsta. Ok, azi în care e treaba. Ne întoarcem în viitor sau ceva? Aparent nu. Aparent nu. E bine, că o să-ți pierzi jumate din familie imediat, bam bam. I've identified several strange markings that I've discovered right across Renaissance Italy. Now, I don't know what they're doing there, but I want you to help me find out. Așa. Rebecca has marked their general location in the database with an eye icon, and she's made them glow as well. Keep an eye out. Ah, okay, super. Whoa. Cât timp a trecut oare de atunci? Oh, uite, e aia. Ezio, thank God. De ce e un ochi alb? I couldn't stop them, Annetta. Oh. I tried, I swear. But there were so many guards. Please, come with me. We need to get you off the streets. What of my mother and sister? They're safe. I'll bring you to them. No. It's too dangerous for us to travel together. Tell me where to go and I'll meet you there. My sister's house. Just north of the Duomo. Okay. On my way. Mir că pe ea n-au început să o caute sau ceva. Ok, dă să ne cărăm cumva. Să gardiem pe sus sau ceva? Ok.
suspicious? Shit. E plin de gardieni la casa auditore acolo. Oh god. Oh, am trecut pe lângă băieții ăia doi. Era să facem niște probleme. Oh. Stai să o luăm pe aici, așa că e mai sigur să nu întâlnești ceva pe aici, în timp ce cel mai probabil dacă o să mă duc pe altă parte o să întâlnesc. Mai ajunge să iau... Ok, chestia e sus, dar n-am chef acum pierdutorul de timp așa. Oricum o să trebuie să iau waypoint-urile odată și odată, așa că o să vedem noi. Nu acum, cu altă ocazie. Ok, știu că e și treaba când ăsta și în Brotherhood e și cu ăsta că trebuie să iei... să capturăm niște drăcii, din câte mi-aduc mine aminte. Ok, gardieni acolo așa. Ok, stai că ăștia mă văd deja. Serios, Ezio, ce faci? Ezio, please! Nu începe și tu ca Altair. Că te urci pe chestii și apoi nu te mai urci. Așa. Oh, mi-a luat ceva damage. Oh, fuck, sunt iar papagal de aia pe acolo. Mă, nici sabia nu mai am, da, bă, că pierduți în sabia. True that. Uite, de asta zic, au lipsit momente tensionante de genul ăsta în celelalte Assassin's Creed-uri. Din nou, ăsta este un model perfect după care ar fi putut să cloneze toată situația asta din 2 și să o aplice și la altele, zic și eu. Nu știu, 2 a avut mereu o atmosferă superbă. De-aia l-au mulți în 3 variații diferite până când, ok, au zis și oamenii, da, ok, Revelations a fost decent, dar n-a fost nevoie de el. Nu știu, aș prefera să ne dea data viitoare cu un assassin deja, assassinul care trebuie să devină unul. Asta mi-ar plăcea, știi, gen, să facem misiuni directe pe chestia asta. Ar fi ceva mișto, sincer. Nu știu, voi cum ați vrea să fie următorul? Și unde să fie? Ia să vedem ce că aici e casa. Oh, la Rosa Colta, da, ții minte chestia asta. Ah, da, aici la curve. I think we have the wrong building. No. No. No, this is it. Hey, uite, țâțe. It is a pleasure to make your acquaintance, Messer Ezio. Annetta speaks quite highly of you. I can see why. Da, văd. I appreciate the kind words, Madonna. Ti prego, call me Paola. Paola. Thank you for offering your hand to my family, Paola. It was the least I could do. You must be tired. Perhaps you'd... No, grazie. I can't stay. Why? Where are you going? To kill Uberto Alberti. I understand your desire for vengeance, but the Gonfaloniere is a powerful man. You are not a killer, Ezio. Spare me the lecture. But I can make you one. Why are you going to teach me how to kill? I'm not. I'm going to teach you how to survive. Come. De asta îmi place, gen, te învață oamenii și ce trebuie să faci. Discretion is paramount in my profession. We must walk the streets freely, seen but unseen. You two must learn to blend like us and become one with the city's crowds. My girls will show you how. Ah, da, ce-mi plăcea chestia asta cu blending, nu? We'll take good care of you. Fala, Paula. Ok, domnșoară, doamnă. Ce-ai fi tu? Oh, ce îmbrăcăminte dubioasă are. Ok, blending by sitting. Nu s-o vadă ăștia, mă? Hold on. That one is very wrong. Ok, tot ăia leacă mai în față ca să nu mă... Oh, așa, mă, perfect. Dar de aici trebuie să merg și eu puțin câte puțin pe lângă ei.
Păi, te-am stau așa, gen, să mă... Ah, cu ăștia nu mă pot să fie mai mulți. Și gardieni. Așa. Au, ăștia să mă țin cu oamenii ăștia de aici. Frumos așa. Sunt invizibil, boys. Nu știți de mine. O, da. Zic că nu fac stânga. De ce fac stânga? Unde mai? A, pe aici să o luăm. Perfect! Sunt invizibil as fuck. Aia e, mă. Sunt maestru furișatului deja. Primesc 5 puncte. A. Haide. Mamă, mă mai plimb mult, tanti? Adică eu tot încerc să mă duc pe lângă... A, ok, gata, că am ajuns. Îmi mă scot la plimbare doar ca să mai arată că mă pot ascunde prin diferite locuri, gen așa. Sau toate celelalte menționate mai sus. Bene. Bene. Now that you've learned to blend, I'll show you how to use it for more than just moving around. Huh. Let's teach you how to steal. Hold. Thief! Ah, așa. Once you've stolen from someone, Ezio, ah, easy. You mustn't linger. Help! Somebody stop him! Ah, lol. Huh. Okay. What? No. Oh, m-a furat la toți ăștia. I've been robbed again. Have been robbed again. You can go now, girls. Oh, do we have to? So innocent. He's cute. Now that you have learned how to approach the enemy, we need to find you a suitable weapon. What would you have me use? Ah, but you already have the answer. Hey, don't let us down. Father's blade and bracer. How did you get them? By using the same skills I've just taught you. It's not exactly in working condition. I assume you're familiar with Leonardo da Vinci. Si. But how does a painter factor into this? He's far more than... Nu-i doar un simplu... You'll see. ...pictor. Dar nu, pentru care... Nu știu. One last question, if I may. Of course. Why have you given your aid so readily to me? A stranger. Huh. I too know betrayal. Ok, pentru că nu știu, Leonardo nu este doar un simplu pictor, el e cunoscut pentru o tonă de alte chestii. Inclusiv descoperiri științifice și anatomie și toate. Exact ce a spus el la început, gen construcții, mașinării și tot așa. Ok, hai să vorbim cu Leonardo, zic dacă ne poate rezolva chestia asta. Ok, ele sunt grupuri, ele sunt grupurile care mă pot ajuta pe mine în misiuni. Să le trimit, gen, le dau bani și ăștia o să mă ajute. Nu știu, mi se pare că în Assassin's Creed 2 parcă ai și pistolul pe chestia asta. De ce nu mă pot duce acolo? Adică am misiune aici, în parte. Ok, asta e extrem de dubios. Out of bonds. Ok, nu vreau să mă desincronizez acum, adică nu e bine. Oh, de mă... Synchronize point-ul ăsta aici? O, e fix aici, ok, să-l luăm. Tot suntem aici. O, vai, o, vai, ok, ok, ok. Mă bobiță. Dacă tot suntem aici, zic să-l luăm. O, pe sus. Nice. Mă duc dacă o să dispară out of bounds-ul ăla.
Și mă cam îndoiesc. Iup! Uf. Ok, cred că jocul ăsta nu e obișnuit să fie jucat pe PC așa puternic, să zic, în felul ăsta, față de ce era în 2000 și ceva, 2009. E, Leonardo! Oh, Ezio Auditore! I didn't expect to see you again. What with all that's happened? Ah, where are my manners? Welcome back! Now, how can I be of service? I was hoping you could repair something of mine. Of course! Come, this way! Che pasticcio. Tutto santo giorno che cerco. Let me clear a space. All right, let's see it. Oh, wow. Fascinating. I don't know, Ezio. Despite its age, the construction is rather advanced. I've never seen anything quite like it. I'm afraid there's not much I can do without the original plans. Mi dispiace. Wait. Stai. Allora, cum am văzut asta? What are you doing? The contents of this page are encrypted, but if my theory is correct, based on these sketches, it may very well... It may very well what? Please, sit. Leonardo, eh? Remarkable. If we transpose the letters and then select every third... Oh, doamne, stai că începe acum să fac asta pe deșteptul. There! It's finished! Huh? What's finished? The blade. I managed to decode that parchment of yours. It showed me exactly what to do. Now all that's left is to remove your ring finger. Whoa! Really? I'm sorry, but this is how it must be done. The blade is designed to ensure the commitment of whoever wields it. Bene. Do it quickly. I was only having fun, Ezio. Though the blade once required a sacrifice, it's been modified. You can keep your finger. Wow. Incredible. Yes, it is. Tell me, do you have other pages like this? No. I'm sorry, only the one. Listen, if you ever do happen across another one of these, please, bring it to me. Claro, se caută asta. You have my word. And thank you for fixing this. It... By order of the Florentine Guard, open this door! Just a moment. Wait here. Ok, stai zi-mi ce vrea... Ce vor băieți ăștia preculori. Are you Leonardo da Vinci? Si. Da. How may I be of service? I need you to answer some questions. Certainly. Ah, oh, săracu. Ei, noi până putem ieși, poate putem ieși din altă parte. What seems to be the trouble? A witness claims to have seen you consorting with an enemy of the city. What? Me? Consorting? Preposterous. When was the last time you saw or spoke with Ezio Auditore? Who? Non fare il finto tonto! We know you were close with the family. Perhaps this will help to clear your head. Whoa, nu-l bate! Ready Sarac. To talk? What about now? Serios, zici că-s bea-l atingi. Tell me what I want to know and we can end this. Scuze, Leonardo, a trebuit să-l bag puțin prin tine, dar e ok. Grazie, Ezio. Sorry about that. I've grown accustomed to their abuses. What of the body? Bring it inside and put it with the others. Others? The city gives them to me for research. Oh. Oh, okay. Încerc să iau... Stai un pic. Așa. Bring it with the others. E ok, mai mult, stai liniștiți, e doar... Oh, wow. Oh, da, aici el vrea să... Da, și vrea să te exact poze cu, cu planurile originale de anatomie ale lui. Uite. Thank you, Leonardo. Everything. Anytime. And remember, if you find more of those strange pages, bring them to me. Should they contain new designs? Îmi place mecanica asta cu capa aia. Of course. Now, I really should be getting back to Paola. Porgile i miei omaggi. Am crezut că a zis ceva de Porsche, de fapt e altceva. E ok! Nice! Hidden Blade avem... Oh, stai! Ai să-mi upgradez chestii?
Oh, n-are. Shit, poate să mai upgradez doar armura, aparent. Another time. Ce-mi plăcea mie sistemul ăsta de upgrade-uri din Assassin's Creed ăsta. Ok. Țăc, țăc, țăc. Woo! Ok, deci să mă întorc la Paul acum, să vedem ce... ce mai pune să mai facem. Tucă, tucă, tucă. Fuuu. Noroc că acum avem Hidden Blade-ul, acum ne va trebui și o sabie totuși. Oh god. Am noroc că pot să scap de aia destul de repede, că n-am niciun stres. Se pare că aici te poți bate destul de ușor cu, cu ăștia dacă ai Hidden Blade-ul pus. Uhuuu! Oh, fuck him. Stau acum după ei. Da, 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 cu ăștia pot să mă bat așa, gen. Și așa vreau să, să văd o leacă cum merge ăsta. Oh, va ajunge! Nu mai aveți chef! Oh, god, stai că ăsta am uitat că e bulangiu. Ăștia cu cască-s bulangii. Gata, o, easy. O, stai așa, mă! La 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 la. Ai ceva pe aici? Ok, n-are nimic bun ăsta. Stare ceva pe aici? Ah! Bă, dar ăștia săraci, vere! Băi, dă bă naibii, bă, sunteți săraci în dragi. Vezi, mă, trei florinși de ăștia, florescenți de ăștia, mai de steaua lor de, de bani. Ok. A, ah, vezi, ne batem! Ok, hai. Țuș! Ha, mă, vrei și tu ceva? Mamă, deci îmi place să mă bag cu Hidden Blade-ul. Așa fun. Îți dai repede și nenorocești pe ăștia. Unde era, mă, nene, casa astea? Ți-ar casa de curve, voi nene. Wow! Wow! Oh, God! What did I do? M-ați fără bani, what did you do? Ok, ia zi-mi ce zice tante asta. Hello. You were gone for quite a while. Ah, puțin. Leonardo likes to talk. That he does. But I trust he did more than talk. Oh. I've given you the skills. Leonardo's given you the blade. All that remains is the deed. Where can I find Uberto? According to my girls, oh, da, merge direct pe Uberto și după aia totul se dezvoltă. It will be held at the Santa Croce Cloister. Watch over my mother and sister while I'm away. Of course, Ezio. As if they were my own. Și ce-mi place când ăsta, gen, toată treaba cu... cum se cheamă, cu... răzbunarea se termină repede și treci pe chestiile mai interesante imediat. Asta nu mi-a plăcut la... Unity și celelalte, Unity, Origins, tot așa. Pentru că te ținea tot jocul pe ideea asta de răzbunare, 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 răzbunare. Și uita de tot ce însemna scopul ăsta principal. Pentru că hai să ne amintim, de câte ori zicea gen, ok, baie, că vezi că ai de bătut oamenii ăștia trei, dar asta ce legătură are cu fiul meu și ce, oh, ăștia ar putea fi killerul fiului, ok, ok, îi bate. Ia pe urmă, iară, baie, baie, știi că s-ar putea să fie ăștia killerul, nu știu, ok. Din nou, iarăși, tot așa, gen, te momea cu prostia asta. Ceea ce mi-a displăcut destul de mult. Dar, aici atârnăm repede cu chestia asta. Again with this, you have overstepped your bounds, Uberto. Who are you to speak of bounds? You, who have crowned yourself Lorenzo di Medici, principe of Firenze. I've done no such thing. Of course. Oh, știu și pe tipul ăsta. Ever innocent. How convenient. At least now we see how far your reach extends, which is to say, nowhere at all. It has proved a valuable lesson for me and my allies. And yes. My allies. Your allies, the Pazzi. Is that what this is about? Be careful with your words, Lorenzo. You might attract the wrong sort of attention. Oh, ce armură, băiețe. Okay, follow Uberto without being detected. Oh boy. Here we go. Full on
full on stealth mode. Ok, sperăm că oamenii ăștia merg acolo unde am nevoie. Și că grupul nu se duce naibii. Sunt în Africa, trebuie să trec la ăștia de preoți. Ăștia para să duce acolo unde am nevoie. Ok, boys. Ok, nu știu cine trece. Iba, trebuie să mă urc pe undeva. Cam tot ui dacă cineva intră pe acolo, dar nu intră nimeni, deci va trebui să mă urc. Va trebui să ne urcăm pe undeva. Oh, sau iau curtezanele, da, curtezanele, nu faci să nu-i scoate și domnișoarelor. Haideți cu mine, am nevoie de ajutorul vostru. Așa. Să ne facem o intrare grandioasă. Așa. To you as well. I trust you're enjoying yourselves. Indeed, a nice distraction from that nasty bit. You. Ah, și a ajuns. Dar cum de m-a văzut când s-a întors așa random imediat? You would have done the same. To save the ones you love. Yes, I would. And I have. S-a fost tot? The auditori are not dead. I'm still here. Me! Ezio! Ezio Auditore! Ok, bye boys! De ce nu pot să alerg? Assassino! Ei, macaronaro! Ok, am să plec de aici, boys. Distracție plăcută la ceea ce făceați, eu am să mă car. Să dacă aș găsi pe unde girl up, să mă pot căra. Oh, shit, sunt niște oameni pe acolo. Ei, mă văd, aia? Mă văd, ok. Eu pot să mă duc pe aici. Whoop. Easy. Whoop. Fuck. Bye. Easy. Prima misiune de asasinare și gata, bam. Gata, ne-a răzbunat. Letter from Umberto acquired. Conspiracy bullshit terminat. Un fraier aici de Archer pe care noi o să-l eliminăm în 2 timp și 3 mișcări. He dead. Și a fost. Trebuie să-l verificăm pe Umberto dacă are ceva în el. Gen dacă are bani sau ceva. Prende nave. Ok. Oameni buni, cam asta e pentru partea asta din Assassin's Creed 2. Dacă v-a plăcut și vreți să vedeți mai multe videouri de genul acesta, nu uitați, dați like, subscribe, share și comment. Iar noi ne vom auzi data viitoare. Pa, pa!